E acolo mai bună la Maciumi de mandoca. Lasă. Hai să eu sunt impresarul Colomani. Poate el cumpără Juventus. Da. Dar ce e cu camera așa mică? Da, mă, că așa se vede aici. Dacă când dau de asta să... Lasă-mă așa. Acolo, mani! Cum am văzut asta? Da. La blonda supremă. Stai, mărie. Îți dai zoom. Ai, da, te zoom. La blonda supremă? Yeah. Eu mă tot am văzut. Oh, Jordi! Vini! Io! Colomane! Di corner! Dați se portar, la față! Da, bă, uite stilare. Uite la el ce stilare. Hai mă, că suflet. Am o filme. Nu, măi. Uite la el. Ce copii. Ce știe ăla? Ai, ce supărat, domnul Folo. Deci, ceva. Nu grăbi! Cât e? Nu mai zice nimic că golul mă. Ia, acum am dat. Să vină Colomanul pe flancul său. Na. Ula e, cu 3 minute Ce sau nebun e, bă, uite la el. Colomane, hai aici pe flanc. Uite la el. Ce stilare, bă. Copilul ce știe? Știe, mă, copilul. Pune pe Facebook asta. Da, mă, mă, 2 minute, 3 minute deja. Ce, mă, dar am pus videoclipurile mai ales de 10 minute. Nu, filmez mai mult? Nu, de 10, de 5 minute. Hai copilul! Hai, tată, dă la Colomanul, tată. Hai, tată. Ia, luați din da. Nu pot fac. Stai fair play, mă. O să de la Colomanul. Cum ăla? Acolo. Copile! Colomanul! La Colomanul se întoarce. La el ce stilare, mă. Da, aici. O găta, mă, cheamă. Bă, copile, cât ține meciul? Nu până la 9. Sau până nu-i 9. Se ține mai mult. Da. Eu rup picioare la el. Ce picioare eu. Ai, băi, mă, ce intră ca ciobani. Gata, mai filmezi? Nu,
Oprește? Că ea mai înregistrează? 4 minute, 5-6. Ma, oprește, Da, așa să fie.